n-am luat pe drumul pe care trebuia. Nu ajung la nimic. Helicon? Da, Caius. Te gândești dacă sunt sau nu nebun? Știi bine că eu nu gândesc niciodată. Sunt mult prea deștept pentru așa ceva. Dar nu sunt. N-am fost în sfârșit. La vârsta mea știi că viața nu-i bună. Răul există pe pământ. De ce să vrem să-l mai sporim? Înțelegi. Și tot eu te invit la o sărbătoare infinită, la un proces general, la cel mai frumos dintre spectacole. Și trebuie lume, spectatori, victime și vinovați. Îmi trebuie vinovați și vinovați sunt cu toții. Apropiați-vă, dați-vă obolul. Olimpul și culisele sale, intrigile lui, secretele și lacrimile lui, poftiți! Tot adevărul despre zeii voștri! Reprezentația începe! A guverna înseamnă a fura, dar... E vorba de cum o faci. Eu voi fura pe față. Știi câte războaie am refuzat? Nu! 3. Și știi de ce? Pentru că puțin îți pasă de măreția Romei? Nu. Pentru că respect viața omenească. Atunci a venit. Caldă, blândă, ușoară și goală. A trecut pragul și cu lentoarea ei sigură s-a strecurat lângă mine. Cum de asemenea vor fi și pedepse. Ce pot să vă spun este că nu confidențial, așa că nu sunt prea aspre. E gata totul? A, totul! Totul! Moarte, când... dincolo de negre, să... Imperator, salută! Militer! Ave! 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 Ave, Caligula. Suntem executați pentru că suntem vinovați. Suntem vinovați pentru că suntem supuși lui Caligula. Deci, toată lumea este vinovată. Asta înseamnă că toată lumea poate să fie executată. Bea o travă asta. Bea. Haide, Mireia. Bea, Mireia. Haide, Mireia, bea. Haide, bea. Bea! Despre clipa aceea, când cerul încă auriu se răstoarnă pe neașteptate și ne arată dintr-o dată cealaltă față a lui, încărcată de stele lucitoare. Aici sunt! Aici, răba! Habar n-ai, că singur nu ești niciodată. Că singurătățile sunt otrăvite de prezențe. Peste tot ne însoțește aceeași povară a viitorului și a trecutului, cei pe care i-am ucis, cei pe care i-am iubit, cei pe care nu i-am iubit, dar care ne-am iubit. Conspiratorule, dovada dispare, iar chipul tău capătă o strălucire de nevinovăție. Admirăm puterea Cherea. Nici zeii n-ar putea să-ți redea nevinovăția fără pedeapsă. Dar împăratul tău n-are nevoie decât de o flacără ca să te dezlege și să te încurajeze. Complotul a fost descoperit. A fost descoperit?
Și acum? Acum... tortura! Vei rămâne veșnic în inima lui Caligula. Și acum du-te. Unde? Asta e. La moarte. Nu! Chiar dacă mi s-ar aduce luna, tot n-aș putea da înapoi. Chiar dacă morții ar fremăta din nou sub mângâierea soarelui, crimele tot n-ar intra în pământ. Nici pentru tine, nici pentru mine, care îți semăn atât de mult, nu mai există ieșire. Nu e de ajuns că te văd crud și învrăjbit. Cât simt mirosul de ucigaș de câte ori te așez peste pântecele meu. E atâta tăcere. Atâta tăcere. Spune-mi că vrei să mă păstrezi. Nu știu. Sunt doar conștient și asta este lucrul cel mai îngrozitor. Că această tandrețe rușinoasă este singurul sentiment pur cu care m-a cadorisit viața până acum. Știu totuși, și știi și tu, cum i-ar fi de ajuns ca imposibilul să existe. Imposibilul. L-am căutat la granițele acestei lumi, la granițele ființei mele. Mi-am întins mâinile, le întind și acum. Și mereu de tine, de tine dau, mereu tu în fața mea. Și față de tine nu simt decât ură cumplită. N-am luat-o pe drumul pe care trebuia.